La ce destinație avea acest spațiu? El nu s-a construit după casă, ca un fel de secție aparte. Aici deci, s-a construit odată cu casa. Unii gospodari își făceau bucătării de vară, alții gospodari țineau mieluțe pe timp de iarnă sau diferite bagaje. Pentru mine, numărul mare de exponate m-a determinat să folosesc la maximum fiecare spațiu să pot expune. Aici am amenajat o expoziție documentară istorică, așa Câmpul Lung de altă dată. 14 aprilie 1411 este data când apare prima atestare documentară a Câmpul Lungului. Este vremea când marile domnitori, Alexandru cel Bun, pomenea într-un act de Danii. Am dorit mănăstirii Moldovița, satul Vama, de mai sus de Câmpul Lung. Și exista până atunci și Vama și Câmpul Lung, dar atunci este prima dată amintit într-un act domnesc. Fie vorba de un expoziție documentară istorică, aici am amenajat o mică expoziție cu toți primarii pe care i-a avut Câmpul Lung, începând cu cel mai vechi, în ordine cronologică, până la cel actual. Legat de primare, avem un act inedit, ar fi valabil și acum. Cam cu 80 de ani în urmă, nimeni nu putea fi ales primară fără acest atestat de moralitate. El avea de cine? De sfațul înțeleptul sau bătrână la fiecare primărie. Deci în alegerea primarului conta foarte mult comportamentul moral al omului și nu dorința de năvustire peste noapte, cum se întâmplă acum. Mai auzim, din păcate, câte un copilaș spune, unchiul meu va fi primar în campania electorală, se va îmbogăți. Deci nu realizează că acel primar trebuie să fie la dispoziția omului și nu invers. Sincer vă spun, nu cu război mult viteză arată, am mâncat și eu pâine asta vreo 12 ani, am fost vreo 8 ani primar în Moldovița, Ecobeni, sat la Pojătă, dar ce știi, vă spun, pe vremea aceea, nu am avut situații când colegi de-a mei să fie intrat sub incidența legii de corupție sau de mită. Mai lua cât din păniac, mai lua sărea gardul vecin, dar nu era situație de genul ăsta cum se întâmplă, din păcate, acum. Da, personalități la 600 de ani. Și aici două cuvinte v-aș ruga să reține legătură cu, v-am promis, legătură cu eroul Bucovinii Ion Grămadă. Eu port cu mândrie numele. Bunicul, cum vă spuneam, după tată, a fost rudă apropiată cu părinții și bunicii lui. Cine a fost erou Grămadă? Ion Grămadă. Deci s-a născut la Zaharești, lângă Suceava. A fost rectorul Universității în Cernăuț, profesor de istorie, poet, scriitor, gazetar. Și a doctoratul la Viena, cu magna cum laude. În primul război mondial a cerut, în calitate de jurnalist, să plece pe front, chiar pe linia întâi, să plece voluntar. Ministrul de război de atunci, Ion Alexandrescu, cumva recunoscător că i-a învățat, eroul i-a învățat pe cei doi copii a lui, ministrul i-a spus, eu în grămadă rămâi la cancelarea mea, pentru că ești față deștept și ai un scris cu impegal. Eroul l-a contradis, domnul ministru, locul meu este pe front. Și a luptat la Cireșoaia, la Bacău, unde a și căzut la datorie, apărând o baterie de ostași români. A fost adus în cimitirul eroilor la Suceava. Noi în fiecare an, pe 27 august, îi facem un act de pomenire din partea familiei, câte obiecte care i-a aparținut. La Câmpul Lung au viețuit și peste 200 de familii de evrei. Ați auzit așa, evrei care este cimitirul evreiesc, evrei care s-au întâlnit foarte bine cu locali. Și interesant că la fiecare recensământ ei nu se declarau evrei, spunea că sunt români. Așa, și pentru a nu fi prigonit, cum s-a întâmplat, dar pentru vina că s-a născut evreu. Câteva din personalitățile care vizita Câmpul Lung, numai un singur caz vă dau, deci Marele Poet Eminescu, deci nu a venit în vizită așa de courtoazie, ei au avut întâlniri cu oameni de seamă sub aspectul vieții spirituale. Marele Poet Eminescu avea pe sora lui mai mică, Aglaie, căsătorită la Câmpul Lung. Cu cine? Cu tata doctorului Garai. Ați auzit? Da. Tata doctorului Garai, care locuia, deci casa lângă unitatea de pompieri de acum. Așa. Și, deci, tatăl era căsătorit cu Aglaie, sora mai mică a lui Eminescu. Pe lângă asta, Eminescu avea întâlnit cu oameni de seama în Câmpul Lung, a întemeiat cenacuri, reviste. Mereu poetul Eminescu era soțit de
compozitorul Ciprian Ponunescu. Părintele Iracle, așa era în pas de a se căsători într-o comună vecin, la Blează, cu cea mai bogată fată. Fata fiind foarte activată după avere, n-am mai convenit, auzind că părintele este mai modest în acest punct de vedere și ea se căsători cu un viitor primar, Cocinski, iată auzind. Da. Tot istoria este în 1966 și Ceaușescu a vizitat Câmpul Lung, este proscă originală. Câmpul Lung a avut și echipe de fotbal în divizia 1948-52. Se consideră că actualul club Steaua ar fi alcătuit și din câțiva descendenți de atunci. Alte personalități care au vizitat Câmpul Lung, cărți și autori câmpulungeni, lansări de carte. Aici am să prezint frumoase tradiții legate de sărbători de iarnă. Începem cu ajunul Crăciunului, urmează cu jandarmi, bombieri, diferiți mascați. Pentru că gospodarul nostru era motiv de mândrie să primească jocul urșilor, al caprilor. Aici intrăm într-un moment folcloric, așa avem în fiecare an de Sfântul Nicolae, are loc Festivalul Internațional de Folclor, la care participă acum 5 țări, cu bucovineni de rămași acolo din decursul vremii. Avem corală bucovină, distinse cu multe premii, ansamblu folclorice de copii. Aici intrăm într-un cor de istorie. Aici avem o piesă foarte interesantă, o stampă țesută manual la Viena, 1740, lucrată la un atelier specializat din Viena, bucovineancă, întâmpin ofițerul Husar, o stampă lucrată manual, deci. Harta României Mari, mai bine zis, harta care ne doare. Ne doare pentru că vorbim mereu la timpul trecut. Am avut Cadriaterul, nu mai avem, am avut Basarabia, nu mai avem, nordul Bucovinei, nord-estul Transilvaniei. Poate că istoria va mai îndrepta ceva. Aici un tablou vozic cu principale voivozi al Moldovei, țării românești. Aici îl avem pe Ștefan cel Mare, un tablou vechi, Ștefan cel Mare și Sfânt, călare pe calul alb, câteva din titoriile sale, o recunoaște Capela Sextină. Aici, în final, permiteți să vă spun ceva pe scurt și foarte interesant. Pentru acest cort de istorie, da? Am căutat timp de 4 luni de zile un tablou cu împăratul Franțioase. Pentru că el a fost împăratul Imperiului Austro-Ungar și vreau să-l am în acest cort de istorie. Sincer, vă spun că 4 luni de zile, aproape fiecare seară, mergeam la un bătrân, întrebam, n-aveți un tablou cu împăratul Franțioase? Mereu același răspuns, nu. În schimb, primisem un alt tablou de o altă factură și vreau să pun în această ramă. Aici era exact ca acum acest desen făcut de un copil, o acuarelă. Fără să știu, când am desfăcut, ceea ce eu căutasem de 4 luni de zile, era ascuns, era mascat de acel lucrare de copil. Deci operatul Franțioase cu Iosefina, cu toată familia. Și m-am întrebat și eu cum a fost posibil un tablou, deși litografii, dar important sub aspect istoric, a fost ascuns, a fost mascat. Și am realizat că după 44, deci se schimbase regimul politic, gospodarii se temeau de mai ține în casă tablou cu regii Mihai, Franțioase și le ascundeau. De altfel vedeam în cărțile de rugăciune alitate, cartea a fost editată pe vremea regiului Carol. Era știți cu creion chimic. Așa erau vremurile atunci. Ștefan cel Mare, care dărea mănăstirii Pruta mai multe mori și grânii. De la Șcheii Brașov o reproduce cu toți voivozi de Moldovei, țării românești. Și tot o reproduce cu vechea hartă a Daciei. Ne mândim să spune că ne învecinam aproape cu Mesopotamia. Dacii un popor cu o civilizație înfloritoare. Se spunea că nu, noi ne-am inspirat de la romani. Limba romanii au învățat de la noi și multe lucruri. Suntem singurul popor care noi am ridicat statui la cei care ne-au cucerit, care ne-au furat aurul și atâtea lucruri care ne-au...